Bine v-am găsit! Vă salutăm de la Sisi Cosmetice, unde am selectat cele mai des întâlnite întrebări adresate de către cosmeticiene pe site-urile noastre vis-a-vis de problemele întâlnite în practică. Și vom începe cu cea mai des întâlnită întrebare. Ca și cosmeticiană, cum aleg brandul cu care lucrez? Da, e foarte interesant, pentru că aici trebuie să împărțim cumva cosmeticienele. Adică dacă sunt cosmeticiană începătoare, sigur mă voi orienta spre un kit care să îmi asigure rezolvarea, respectiv tratamentele tenurilor, atât tinere cât și mature, și având în vedere că sunt la început de drum, probabil că nu am nici foarte mare posibilitate financiară, așa că mă voi orienta astfel încât să am un kit complet care să-mi rezolve toate problemele de natură cosmetică pe care le întâlnesc în cabinet, dar raportul calitate-preț să fie unul bun. Și cum reușesc să fac asta? Bineînțeles, mergând la seminarii sau, dacă nu pot, atunci la cursuri online, pentru că doar văzând cum lucrez cu produsul respectiv și văzând ce efecte au produsele respective, pot hotărâ dacă este pentru mine sau nu acel brand sau acel tip de produs cosmetic. Care sunt cele mai eficiente aparate cosmetice și ce recomandați? Aparatele cosmetice sunt foarte multe și foarte eficiente. Practic este o explozie în domeniu, pentru că noua tehnologie oferă foarte multe posibilități de a trata toate tipurile de ten. Dar, din nou, mă adresez cosmeticienilor începătoare sau cabinetelor care trebuie să aibă un kit de bază, adică să aibă un electroderm, să aibă un aparat de ultrasunet și eventual un galvanoderm. Sigur că da, în timp poți să achiziționezi un aparat de radiofrecvență, oxigen hiperbaric sau orice fel de alte aparate mai scumpe, dar dacă sunt începător și doar atât îmi permit, acestea sunt neapărat necesare. Exfolierea fizică sau chimică este mai eficientă și când se recomandă una și când se recomandă cealaltă? Sunt două lucruri puțin diferite. Chiar dacă ambele se numesc exfoliere, exfolierea fizică practic îmi îndepărtează celulele moarte, da, de la suprafața pielii. Pe când exfolierea chimică, prin exfolierea chimică substanța pătrunde în epidermă și acolo se întâmplă mai multe procese chimice. Depinde ce doresc să realizez. Dacă pregătesc pielea doar în vederea absorpției substanței active, atunci mi-e indiferent că folosesc exfolierea fizică sau exfolierea chimică. Dar dacă doresc obținerea unui alt efect, de exemplu o reînnoire celulară profundă, atunci sigur că da, voi folosi o exfoliere chimică. Peelingul chimic poate să fie folosit și pe timp de vară? Da. Mai nou există peelinguri chimice care conțin în compoziția lor peroxid de hidrogen și sunt indicate și pentru a fi utilizate pe timp de vară, dar bineînțeles cu o protecție solară adecvată. Dacă am un peeling chimic de generație mai veche, atunci nu, îl folosesc doar din septembrie până în aprilie. Se poate aplica peelingul chimic sau mezoterapia în cazul tenurilor cuperozice, tenurilor foarte sensibile? Da, ambele procedee se pot aplica. E foarte important, într-adevăr, în ce stadiu este cuperoza, dacă este stabilizată sau nu. Pe un ten cuperozic stabilizat putem să aplicăm atât peelingul chimic cât și mezoterapia. Bineînțeles, e foarte important cu ce tip de acizi lucrăm, pH-ul și concentrația. Toate vor fi mai light. În cazul mezoterapiei, de asemenea, vom lucra la o adâncime mai mică de 0,5 mm și vom folosi acele produse care să calmeze tenul și să întărească pereții capilarelor. Ce este mezoterapia cu inducție de colagen? Da, pentru că se pune problema mezoterapiei virtuale și mezoterapiei cu inducție de colagen. De ce avem acea inducție de colagen? Practic, mezoterapia înseamnă introducerea substanței active în derm, da? În stratul din mijloc al pielii. Inducția de colagen apare datorită faptului că lezez pielea, fac niște canalicuri prin care substanța activă ajunge până în derm. Dar inducția de colagen apare datorită faptului că pielea
dorește să se vindece și prin procesul de vindecare sintetizează colagen, respectiv elastină. Iar mezoterapia virtuală se face cu ajutorul unor curenți electrici care creează breșe în membrana celulară, astfel încât substanța activă să ajungă direct în celulă. Care sunt contraindicațiile mezoterapiei cu inducție de colagen? Sigur că da, nu vom folosi mezoterapia cu inducție de colagen în cazul în care avem un ten care nu este perfect sănătos, adică avem o rană sau există un herpes sau s-a efectuat înainte un peeling chimic sau în cazul persoanelor însărcinate. Sau chiar și pentru cele care au un tatuaj cosmetic, de exemplu, care a fost N-are făcut face. Recent. A, nu? Dacă a fost făcut recent, da. Mm-hmm. Dar faptul că are un tatuaj la sprâncene sau un contur de buze sau chiar sunt conturați ochii cu ajutorul unui tatuaj, nu. Doar dacă este recent făcut, da, atunci da. Sau în cazul în care persoanele suferă de o anumită boală endocrină, în cazul diabetului, de exemplu, pentru că hormonii de stres pot influența nivelul insulinei. De asemenea, la persoanele care alăptează, pentru că tot așa hormonii de stres pot schimba gustul laptelui. Mezoterapia virtuală sau tratamentele cu oxigen hiperbaric au rezultate mai bune? Depinde ce rezultate dorim să obținem. Mezoterapia face un lucru, tratamentele cu oxigen hiperbaric alt lucru. Dar ambele ajută tenul ca să se regenereze, să aibă un aspect mai tânăr, mai proaspăt. Deci aici depinde întotdeauna de diagnosticul pe care îl pune cosmeticiana, dacă este indicată mai mult mezoterapia sau terapia cu oxigen hiperbaric. Mezoterapia cu inducție de colagen este o metodă sigură în combaterea alopeciei? Teoretic ar trebui să fie sigură și este sigură dacă alopecia nu s-a instalat de timp îndelungat și dacă bulbul firului de păr este activ, deci el poate să se regenereze. În momentul în care bulbul nu mai este activ, atunci nu este eficientă nici mezoterapia. Mezoterapia are rezultate și în cazul tratamentelor corporale? Da, și este foarte des utilizată. Sigur că da, este puțin mai anevoios, pentru că zonele sunt destul de mari pe care se lucrează, da, dar introducerea substanței active în derm are rezultate foarte bune, atât pentru celulită, cât și pentru vergeturi. Dar e foarte important ca vergeturile să fie colorate. Deci în momentul în care deja s-au decolorat, chiar și prin mezoterapie reușim să tratăm mult mai greu acest aspect inestetic al pielii. Este recomandat masajul anticelulitic după mezoterapie cu inducție de colagen în cazul tratamentelor corporale? Da, este recomandat, dar nu în același tratament. Sigur că da. Masajul anticelulitic este foarte eficient în cazul tratamentelor corporale și este recomandat, dar nu în cazul aceluiași tratament, pentru că trebuie să avem răbdare ca pielea să se refacă și abia apoi să venim cu altfel de creme cu care să combatem celulita prin masaj. Ca și cosmeticiene știm foarte bine că pentru menținerea efectului unui tratament pentru un timp îndelungat este necesară utilizarea produselor cosmetice și pentru acasă. Care sunt criteriile de care să ținem cont când recomandăm o cremă pentru acasă? Da, sunt mai multe criterii. În primul rând vârsta și apoi tipul de ten pe care îl are clienta și, bineînțeles, diagnosticul pe care l-am pus, ce probleme o deranjează mai tare, pentru că poate să fie un ten matur, dar să nu deranjeze atât ridurile cât, de exemplu, petele de pigment care au apărut. Și atunci, în funcție de constatările noastre și de discuția pe care o avem cu clienta,
în funcție de ce dorește să trateze mai întâi, ori ridurile, ori petele de pigment. Bineînțeles, aici nu vorbesc neapărat de tenuri tinere și acne, că acolo știm, mergem pe ceva sigur. Dar aici trebuie să stabilim de comun acord cu clienta ce anume dorește să trateze prima dată. Și în funcție de asta, hotărâm împreună tipul de cremă pe care mergem. Mergem pe o cremă anti-aging, pe o cremă hidratantă cu efect de albire sau mergem doar pe seruri cu efect de albire și pe o cremă anti-aging. Deci aici putem să jonglăm foarte mult. Ba mai mult decât atât, putem să îmbunătățim cremele pe care le oferim clientelor prin seruri. Adică dacă în crema pe care eu propun pentru a o utiliza acasă, eu mai pun picături din serurile pe care le am în dotare, în cabinet. Îmbunătățesc foarte mult crema. Să presupunem că avem de-a face cu un ten sensibil, da? Dar doresc să-i dau o cremă anti-aging. Ei, în acea cremă anti-aging voi putea pune câteva picături din serul pentru tenurile pentru cuperoză. Atunci voi întări foarte bine capilarele și voi îmbunătăți aspectul tenului în sensul de a nu se înroși atât de repede, a nu reacționa atât de repede, de exemplu, la factorii externi de mediu. Deci pot să jonglez în cabinet, dar toate trebuie să fie în acord cu ceea ce își dorește și clienta. Într-un final, atunci, ideea principală ar fi, ca și cosmeticiene, să nu ne temem să recomandăm produse pentru acasă, pentru că ele sunt absolut necesare și în funcție de fiecare client în parte. Ba mai mult de atât, ar trebui să le recomandăm să folosească creme și ce creme să folosească pentru acasă și să le convingem că e necesar ca, dacă nu pot să-și achiziționeze odată și crema și ser, să cumpere crema, iar noi să reușim să o îmbunătățim cu serul respectiv, punând câteva picături din ser. Mulțumesc! Vă mulțumim pentru atenția acordată. Sperăm că v-am fost de mare ajutor cu aceste răspunsuri și totodată, dacă nu am atins un subiect care vă interesează, așteptăm în continuare întrebările dumneavoastră. Informații utile despre tratamente cosmetice găsiți pe blogul nostru, iar produsele și aparatele profesionale le puteți achiziționa de pe webshop-ul nostru sisicosmetice.ro.